Subiectul de astăzi al emisiunii Știința în Cuvinte Potrivite este domnul Dorin Matei, redactorul șef al revistei Magazin Istoric. Vom vorbi despre magazinul istoric, numărul din luna februarie. Bine ați venit, domnule Dorin Matei, în emisiunea noastră. Bună ziua, mă bucur să fiu alături de dumneavoastră. Eu aș încerca să prefațez întâlnirea noastră de astăzi cu un citat puțin mai extins, un citat care vine din alte timpuri. Constituția cea mai rațională, cea mai bine echilibrată, cea mai avută în garanții, este nimic dacă guvernul polovește, dacă spiritul public nu îi dă viață și sprijin. Una din cauzele cele mai grave ale decadenței noastre este pierderea sentimentului de sacrificiu pentru binele public. Nu se mai interesează nimeni. Într-o țară unde lipsește dreptatea, unde națiunea își ia aerul de două taberi, învinși și învingători, despoiați și despoitori. Oamenii încep a trăi în țara lor ca într-o țară străină și robia lor este venită înainte de a se arăta străină. Tirania, oriunde vine, de la al tău sau de la străin, este tiranie, este rău. Așa vorbea pe vremuri Dimitrie Polindineanu, dar se referea la fiecare pare etern. Da, chiar mă întrebam de ce ați citatul ăsta. De fapt, și noi l-am făcut și l-am pus chiar în pagina noastră de revista. Da, dar mă bucur că l-ați ales și cu asta. Pentru că, în fond, repetăm cu toții această formulă: istorie, magistra vieții, ea ne învață. Și pe urmă constatăm, când începem să analizăm faptele istorice, că, din păcate, oamenii învață destul de puțin. E adevărat, sunt popoare care învață mai mult din istorie și o duc mai bine. Sunt popoare care învață mai puțin din istorie și o duc mai greu, pentru că mereu repetă greșelile trecutului. Ciudat este că noi tot spunem că am dus-o greu în istorie, dar se pare că nu vrem să o ducem și bine, adică... Sunt popoare care au dus-o mai greu ca noi. Sigurat. Sunt în mod sigur. Și au avut capacitatea să învețe câte ceva. Sigur, cât de actuale sunt cuvintele lui Polindineanu rostite acum vreo 100 și vreo 50 de ani, dacă nu mai mult, rămâne ca fiecare dintre cei care citesc revista Magazin Istoric sau cei care v-au ascultat acum pe dumneavoastră reproducând acel pasaj din textul lui să judece și să decidă. Da.